Cât de puternic ar arde un petrolier din sâmbătoarea Ormuz dacă ar fi lovit de o rachetă iraniană? De asta se teme Trump. Urmărește videoul până la capăt pentru a vedea ce se întâmplă când o navă plină cu sute de mii de tone de petrol este atacată cu o rachetă. Vom vorbi despre explozie, despre incendiu, despre poluarea marină și, la final, despre ceea ce cred eu că îl sperie pe Trump: fluctuații în prețul petrolului și prestigiul armatei americane. Există un loc pe hartă, lat de doar câteva zeci de kilometri, prin care trece o parte uriașă din energia lumii moderne. Se numește strâmtoarea Ormuz. În 2024, prin această strâmtoare au trecut în medie aproximativ 20 de milioane de barili de petrol pe zi, adică în jur de 20% din consumul global de combustibil petrolier. Dimensiunile petrolierilor care transportă acest petrol sunt greu de imaginat. Un super petrolier de tip VLCC, adică Very Large Crude Carrier, are peste 300 de metri lungime, aproape cât 3 terenuri de fotbal puse cap la cap. Poate transporta până la 2 milioane de barili de petrol, adică aproximativ 300.000 de tone de hidrocarburi. Practic, este un oraș plutitor umplut cu energie chimică. Și tocmai de aceea apare întrebarea evidentă: ce se întâmplă dacă un asemenea petrolier este lovit de o rachetă? Răspunsul din film este simplu: o explozie gigantă, instantanee, spectaculoasă. Răspunsul din realitate este mult mai complex și, într-un anume sens, mult mai înspăimântător. Prima informație contraintuitivă este aceasta: petrolul brut nu explodează pur și simplu ca dinamita. De fapt, petrolul brut este relativ greu de explodat. Dacă ai arunca o torță aprinsă într-un bazin cu petrol brut, în multe cazuri nu ai obține o explozie, ci o ardere lentă la suprafață. Asta se vede în imaginile cu câmpurile petroliere de la Maikop, cele cucerite pentru scurt timp de germani în al doilea război mondial. Sovieticii le-au dat foc pentru a nu putea fi folosite de germani. Motivul arderii lente este următorul: arderea are nevoie de combustibil, dar are nevoie și de oxigen. Oxigenul din aer nu poate pătrunde eficient în masa compactă de lichid, așa că petrolul lichid în sine nu arde peste tot în același timp. Arde mai ales la suprafață, acolo unde intră în contact cu aerul. Atunci ce explodează cu adevărat? Vaporii. Petrolul se evaporă, mai ales componentele lui mai ușoare. Chiar și într-un rezervor aparent plin, deasupra lichidului există un spațiu cu vapori de hidrocarburi. Acești vapori, amestecați cu aerul, pot deveni mult mai periculoși decât lichidul propriu-zis. De fapt, acesta este principiul pe care îl folosim zilnic în motorul unei mașini. Nu arde benzina lichidă ca o baltă de foc. În camera de combustie intră un amestec de aer și vapor de benzină. Pistolul comprimă acest amestec, bujia îl aprinde, iar gazele fierbinți se dilată și împing pistolul în jos. Așa obținem lucru mecanic. Într-un motor pe benzină, acest proces este controlat. În ciclul Otto avem admisie, comprimare, ardere și evacuare. Totul se întâmplă într-un volum mic, la momentul potrivit, cu un amestec de aer și vapor de combustibil cât mai bine dozat. Aici apare un concept fundamental în combustie: zona de inflamabilitate. Vaporii de combustibil pot arde doar într-un anumit interval de concentrație. Dacă ai prea puțin combustibil, arderea nu se propagă. Dacă ai prea mult combustibil și prea puțin oxigen, reacția se sufocă. Dacă proporția este potrivită, amestecul se aprinde violent. În motorul mașinii, această proporție este controlată. Dar ce se întâmplă dacă o rachetă lovește un rezervor de petrol și creează brusc un nor de vapor și picături fine amestecate cu aer? Atunci nu mai vorbim despre un motor, vorbim despre o explozie periculoasă. Imaginați-vă scenariul următor. În strâmtoarea Ormuz, o rachetă iraniană lovește un rezervor lateral al unui superpetrolier. Impactul sparge pereții metalici și pulverizează petrolul, transformându-l dintr-un lichid compact într-un aerosol fin, cu nori de particule microscopice și vapori amestecați cu aer. Ce s-a schimbat? Păi, suprafața de contact dintre combustibil și oxigen a crescut exponențial. În loc să ardă lent la suprafața petrolului lichid, reacția chimică poate cuprinde rapid un nor de vapori și picături fine amestecate cu aer. Aceasta este ceea ce inginerii numesc explozie combustibil-aer. Din punct de vedere chimic, reacția este relativ simplă. Carbonul din petrol, provenit în mare parte din organisme marine vechi putrezite, plus oxigenul din aer, produce dioxid de carbon.
Hidrogenul din petrol, provenit din aceleași molecule organice, plus oxigen, produce apă. Dar energia eliberată în fracțiuni de secundă este imensă. Temperatura urcă spre 1000 sau 1500 de grade Celsius. Gazele rezultate se dilată violent, apare unda de șoc. Și cum explodează un petrolier? Majoritatea exploziilor petroliere nu sunt detonații, acea categorie de explozie specifică TNT-ului, trinitrotoluen, în care unda se propagă supersonic și materia este distrusă aproape instantaneu. Exploziile rezervoarelor de petrol sunt de regulă arderi rapide în care flacăra se propagă cu o viteză mai mică. Sunt mai lente în principiu, dar nu mai puțin destructive atunci când volumul implicat este suficient de mare. Problema se amplifică atunci când combustibilul este stocat în rezervoare metalice. În cazul vaselor sub presiune care conțin lichide supraîncălzite sau gaze lichefiate, poate apărea fenomenul numit BLEVE, în engleză Boiling Liquid Expanding Vapor Explosion. Aici, un rezervor cu combustibil este expus unui incendiu extern. Lichidul din interior se încălzește treptat. Pereții rezistă, iar combustibilul lichid rămâne în starea lichidă, chiar și la temperaturi mult peste punctul normal de fierbere. Asta se numește supraîncălzire. Dar dacă la un moment dat peretele rezervorului cedează, fie din coroziune termică, fie din impact, atunci presiunea scade instantaneu, pentru că se realizează o breșă prin care se eliberează presiunea acumulată. În momentul respectiv, când presiunea din interior scade brusc, lichidul supraîncălzit începe să fiarbă exploziv într-un timp scurt. Fierbând, petrolul se evaporă. Volumul de vapor crește brusc, poate chiar de sute de ori. Rezervorul devine practic o bombă de vapor supraîncălziți și, la un moment dat, toți pereții rezervorului cedează. Rezultatul? O minge de foc de 10 de metri în diametru, în funcție de rezervor, fragmente metalice proiectate la sute de metri pe secundă și o undă de presiune care lovește tot în jur. Un exemplu apropiat, dar nu identic, este explozia de la Burnsfield, în Marea Britanie, în 2005. Acolo a fost vorba de o explozie produsă de un nor mare de vapor de combustibil. Unda de șoc a fost atât de puternică încât a fost detectată de rețelele seismice. Totuși, în cazul petrolului brut dintr-un petrolier, scenariul mai probabil este o combinație de incendiu de rezervor, vapor inflamabil, explozii locale și scurgeri de petrol aprins. Cât de rezistente sunt petrolierele moderne dacă sunt atacate de rachete iraniene în strâmtoarea Hormuz? În 1989 a avut loc incidentul Exxon Valdez, una dintre cele mai cunoscute catastrofe petroliere din istorie. Petrolierul a ieșuat în Alaska, iar petrolul scurs a produs un dezastru ecologic uriaș. Chiar dacă nu a fost vorba despre un atac militar, incidentul a arătat cât de vulnerabile pot fi petrolierele atunci când pereții rezervoarelor sunt avariate. De atunci, industria navală a adoptat tot mai mult standardul peretelui dublu. Astfel, există două straturi de oțel între apă și rezervoare de petrol. Tancurile sunt compartimentate. O singură lovitură nu scufundă automat nava. De aceea, la un atac, scufundarea nu este neapărat primul sau singurul pericol. Problema imediată poate fi incendiul. Oțelul unei nave își poate pierde rezistența mecanică la temperaturi înalte. Conductele cedează, rezervoarele învecinate se încălzesc, apar reacții în lanț. Și în felul acesta un petrolier poate arde zile întregi, uneori chiar săptămâni, fără să explodeze brusc cu totul și apoi să se scufunde. Un caz celebru este cel al superpetrolierului iranian Karp 5. Nava avusese avariată în timpul războiului Iran-Irak, iar în 1989 a suferit un accident grav în Atlantic, în largul Marocului, cu explozie, incendiu și o scurgere masivă de petrol. Incendiul a fost controlat rapid, dar petrolul a continuat să scurgă timp de aproximativ 12 zile. Problema majoră la atacul asupra unui petrolier în strâmtoarea Hormuz de către rachetele iraniene nu este explozia, ci ceea ce urmează. Dacă rezervoarele se rup complet, urmează un dezastru și mai mare, unul ecologic. Petrolul vărsat în mare nu dispare. Dimpotrivă, se comportă ca un sistem chimic complex și extrem de persistent. De ce? Pentru că petrolul este mai ușor decât apa, plutește și se extinde rapid. Un singur litru poate acoperi mii de metri pătrați cu o peliculă subțire. Un petrolier modern transportă sute de milioane de litri. După ce petrolul ajunge în mare, apare evaporarea compușilor din petrol.
Compuși precum benzenul sau toluenul se ridică în atmosferă, aerul devine toxic, impactul asupra ecosistemelor din jurul coastelor este imediat. După un timp, rămân mai ales fracțiunile grele din petrol. Unele pot forma emulsii, se pot lipi de sedimente și pot ajunge în zonele de coastă, unde persistă mult timp. În felul acesta, pelicula de petrol de la suprafață poate reduce schimbul de gaze dintre ocean și atmosferă, poate bloca parțial lumina și poate afecta filoplanctonul, sursa aproape jumătate din oxigenul planetei. Dezastrul care a urmat accidentului Exxon Valdez din 1989 ne arată că unele zone au nevoie de decenii pentru refacere ecologică completă. Care este miza reală a exploziei unui petrolier în strâmtoarea Ormuz? De ce nu riscă Trump nimic? Nu neapărat pentru banii care se pierd. Un calcul simplu arată că se pot pierde numai cu un singur petrolier mediu sute de milioane de dolari, dacă adăugăm valoarea navei, încărcătura și costurile operațiunilor de salvare. Dar nu banii sunt problema, ci mecanismul economic care se activează imediat. Companiile de asigurări vor crește imediat costurile pentru navele din regiune. Armatorii pot direcționa cursele, evitând strâmtoarea o perioadă lungă de timp. Transporturile încetinesc, aprovizionarea globală se întrerupe, prețul barilului de petrol urcă brusc. Bursele pot intra iar în panică. Frica nu este legată de explozia în sine. Frica este legată de ceea ce urmează, o fluctuație a prețurilor energiei care poate destabiliza economii întregi. Cred că Trump se teme de pierderea controlului asupra narativului economic și politic. Unii ar putea interpreta un atac de succes al iranienilor asupra petrolierilor ca o demonstrație a slăbirii puterii militare a Americii. Și iată cum, de la fizica vaporilor de hidrocarburi și chimia arderii, am ajuns la economie. Noi poate ne temem de mărimea exploziei sau poate ne temem de consecințele ecologice. Trump se teme de cele economice și politice. Acesta a fost videoul de astăzi. Dacă și tu consideri că este util ceea ce fac, mă poți susține pe Patreon. Acolo îți pot răspunde direct la întrebările tale personale de știință printr-un video personal pe care ți-l trimit pe WhatsApp. Dacă nu te-ai abonat până acum la canal, o poți face chiar acum, apăsând pe acest buton. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, numai de bine, la revedere!